găsit la un alt episod. Astăzi vom juca un fel de scrap mecanic. Da, ați auzit bine. Dacă nu știți ce e ăla scrap mecanic, n-am găsit și eu. În fine. Și dacă nu știți ce e ăla scrap mecanic, ce joc îi, l-a jucat și Max Infinite. Puteți să-l căutați. Buton ce? Nu prea am jucat jocul ăsta. Dar în primul rând să pornesc cu o mașină. Am revenit, mi-a băgat o reclamă. Jocul ăsta este cu reclame. Bine, să pornim cu o mașină. Deci nu avem cric. Bine. Eu am mai încercat acest joc. Asta aici. Și am zis cu o mașină. Ok. O mașină. Cum ar trebui să fie o mașină? În genul ăsta, deocamdată, trebuie să fie scara. Dacă vreți, o să pot să fac mai multe episoade. Nu așa. Jocul acesta este gratis pentru telefon. Holy, dar e prea lungă. Cam de pe aici ar trebui să tai o leacă. Ok. Mai știu cum facem roți să se vireze. Mai greu că nu avem de alea cricuri. Stai, dacă nu mă înșel, nu fac. Șterge. Popoc. Una, două. Ba nu fac. Pun asta aici. Aia pun de asta. Aia iarăși una. Stai. Iau un bloc. Păi mai pun unul. Și roata. Așa. Ok. Iau această roată de cam mare. Tac. Și acum ar trebui să scotească. Stați un pic. Deci am pus. Stai. Una. Pe aia bearing. După aia încă una. O pun jos. Pun un bearing. Mai pun un de-ăsta. Iarăși bearing. Și apoi roată. Gata. Așa ar trebui să fie sistemul de cotire. Ok. Acum să mă urc și să pun scaune.
de motor. Să aibă motorul în spate. Nu mai trebuie. Iau așa. Nu. Nu. Așa. Cam atât. Porțiunea aia o spun motorul. Okay. Pe spate. Motor. Gata. Motor instant. După aia intru aici un scaun. Reclama ta. Du-te în reclama ta. Iau scaunul. Așa. Și după aia nu mai pot pun ringul ăsta pe spate. Nu, direct roata. Bine. Și pune. Acum ar trebui să o dau jos de pe cricul improvizat. Nu așa. Fuck, i-am tăiat aia. Mă pun aici. Du-te în ceva. N-am pus bine, nu știu. Bine. Trebuie să conectez asta. Nu știu dacă am făcut bine. Stai. Apuc și ăsta. Pun aici. Cam așa. Așa. Ok. După aia iau așa. N-am mai construit mașini până acum.
ăsta la ăsta. Ce fel am pus, dar n-am pus bine. Alege Enel Simplu Salut 24, preț fix la energie, 24 de lei. Ce n-am pus bine? Ce n-am pus eu de aici bine? Asta cred că n-am pus-o bine. Pentru că asta nu trebuia să fie aici. Și practic n-am făcut aproape nimic bine. Ok. Iarăși trebuie să o ridic pe click. Pui eu ce m-am speriat că deodată au început să vibreze. Bine. Cum am greșit. De ce n-am click? Pe click. N-am ce să mai fac. Da, i-am pus așa. Aici. Sau ba nu. Numai n-ar trebui să vină de desubt. Nu, trebuie să-l scot tot. Trebuie să reîncep. Că am greșit o chestie și nu mai am cum să o mai repar. Adică dacă stric tot. 1, 2, 3. Invers, așa. Pune. Și cam atât. Acum eu ar trebui să pun aici. O să scot asta. După aia. Dar iarăși fucking Shrek. Iarăși trebuie să stric tot. Hai, voleu, ce mă enervează, că nu reușesc niciodată.